Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vreau să văd ce aduce luna noiembrie în viața fiecăruia, pe partea de dragoste, pe partea de bani și, de asemenea, pe partea aceasta spirituală. Puteți să alegeți mai multe numere sau le puteți asculta pe toate și apoi să-mi spuneți la final care a fost cea mai potrivită variantă pentru voi. Și avem așa, numărul 1, soarele. Puteți să alegeți intuitiv. Numărul 2, copacul. Iar numărul 3 este inelul. Deci poți să alegi intuitiv sau poți să alegi două variante, poți să alegi o variantă pentru tine, o variantă pentru altă persoană, dar așa cum am spus, poți asculta de asemenea și toate cele trei variantele și să vezi care e cea mai potrivită pentru sufletul tău. Și acestea fiind spuse, aveți timpii în descriere, de asemenea este împărțit videoclipul pe capitole, așadar hai să vedem, pentru că sunt foarte, foarte curioasă ce anume se întâmplă în această lună noiembrie în viața fiecăruia. Și începem cu cei de la numărul 1, cei care ați ales soarele. Se pare că voi sunteți pe o nouă cale, sunteți pe un nou drum, sunteți într-o perioadă în care știți foarte bine ce vă doriți, în primul rând. În al doilea rând, simt eu că este o perioadă în care fie ai multe lucruri masculine de făcut, fie, uite, dacă ești bărbat, în această lună poți să fii în deplina ta putere. Bun, hai să începem, uite, pentru numărul 1, cei care ați ales soarele. Începem cu un mesaj din oracolul șamanic, să vedem ce mesaj aveți voi pentru luna noiembrie. Hai să vedem. Bun, și ești un mesaj și a mai sărit și o carte. Ia uite, a ieșit cu forul cu bani. Ei, v-am zis eu că vă merge bine, deci pentru numărul 1, pentru cei care ați ales soarele, luna noiembrie poate să vină cu un succes din punct de vedere financiar sau, de asemenea, tot această lună noiembrie poate să vină cu o revelație, poate să vină cu un răspuns pozitiv din punct de vedere profesional. A sărit și un mesaj, da? Avem noi începuturi pentru numărul 1, posibil să cunoști oameni noi în luna noiembrie, posibil să mergi pe o nouă cale, să vrei să faci schimbări din punct de vedere profesional. Acum, dacă ți-ai propus să faci niște schimbări în luna noiembrie, să știi că este de foarte bun augur. Acestea sunt pozitive pentru tine, te ajută enorm, enorm de mult. Poate să fie, uite, și o nouă sursă de venit pentru tine. Noi valori pe care tu le ai. La baza pachetului avem aici o muză, da? O inspirație, că și cum ai foarte multă inspirație, fie de la oamenii din jurul tău, fie unii dintre voi, că și cum pur și simplu visați, da? Ceea ce vreți să faceți. Văd că e o lună în care sunteți foarte, foarte creativi și asta e absolut fantastic. O să mai cer un mesaj, tot pentru numărul 1, de la acest oracol. Cineva care schimbă ceva legat de o durere. Da? Este o persoană care, nu știu, suferă de durere sau e vorba de o persoană care trăiește așa la plus infinit, o persoană care simte că trăiește, simte că iubește, o persoană asta nu se satură. E cineva aici care suferă totuși în legătură cu acest nou început. Da? E ceva ce tu trebuie să intenționezi, adică e nevoie să vizualizezi, simt eu, să-ți transmit foarte, foarte puternic ceea ce tu îți dorești. Hai să vedem oracolul telepatic ce vorbește, ce vrea să-ți transmită pentru luna noiembrie, numărul 1. Ok, și avem, wow, o iubire adevărată. Iubirea adevărată apare atunci când te aștepți mai puțin. Privește cu atenție, deci numărul 1 în luna noiembrie aveți șansa să ieși de o nouă iubire sau de o resetare în povestea de cuplu deja existentă. Pentru unii e ca și cum vă găsiți o pasiune, vă găsiți ceva care vă place extraordinar de mult. E ca o nouă cale pe care eu o simt aici. Și avem studiu, ok, lasă dragostea să-ți arate cum anume puteți să învățați unul de la celălalt. Posibil ca în luna noiembrie tu să înveți foarte multe lucruri de la partenerul tău, posibil și acesta să învețe foarte multe lucruri de la tine, dar ce este foarte important e faptul că în luna noiembrie pur și simplu viața ta, simt eu să-ți spun că se poate schimba. Bun, a mai ieșit un mesaj, indicație, privește semnele care te duc către o dragoste adevărată.
Deci, din nou aici este vorba despre o iubire pură, o iubire sinceră, poate să fie și o pasiune, repet, foarte mare pe care tu ți-o găsești. Hai să vedem așadar și acest oracol ce vrea să spună. Hopa, prima carte a ieșit. Ia să mai vedem. Avem un stres, avem o persoană stresată, deci poate să fie și o lună ușor stresantă pentru tine. Și avem vis. Vis și părere de rău. Poate cineva îi se stresează în legătură cu un vis pe care îl are, un vis care, știu eu, își dorește foarte mult să devină realitate. Să știi că șanse sunt, doar că văd că această realizare poate să vină, repet, și cu foarte multă solicitare la pachet și cu multă muncă din spate, da? Foarte multă muncă din spate. Hai să vedem un mesaj din partea tarotului, numărul 1. Ok, au ieșit două mesaje. Primul este 5-ul de monede. Simt aici că este o lună în care tu preferi să lucrezi singur, este o lună în care simți nevoia să te axezi foarte mult pe tot ceea ce contează cu adevărat din punct de vedere profesional sau chiar din punct de vedere sentimental, e că și cum preferi să fii singur decât într-o relație complicată și astfel, uite, îți poți deschide calea către o iubire adevărată. Că dacă ești cu cineva care nu-ți face bine, locul e ocupat. Și universul zice, locul e ocupat, nu-i mai dăm, că n-are sens, n-are unde. Mai mult decât atât, unii dintre voi, posibil ca în luna noiembrie, să vă concentrați foarte mult pe planul acesta spiritual. Ca și mic avertisment, numărul 1, atenție puțin pe sănătate în luna noiembrie. Următorul mesaj este Împăratul, o conexiune cu Zodia Perfect, deci putem să discutăm despre cineva foarte puternic care apare în viața ta și care te poate ajuta enorm de mult. Este vorba despre un bărbat suspus, este vorba despre un bărbat care are o putere foarte mare, poate să fie un șef, poate să fie o haină de stat, adică o instituție publică, dar pentru alții, uite, mai ales dacă ești bărbat, în luna noiembrie, cu siguranță, această stare de singurătate, de boală, de lipsă de bani, cu siguranță te va ambiționa foarte mult să faci ceva pozitiv pentru tine. Mai văd pe cineva căruia îi place foarte mult să stea singur. Posibil dacă ai un astfel de bărbat așa mai înrădăcinat în propriile convingeri, mai dificil, posibil ca în luna noiembrie acest om să nu fie foarte mult prezent în viața ta. Și ce mai văd aici foarte puternic e o decizie puternică, o decizie foarte mare legată de familie sau o decizie legată de un grup de oameni foarte apropiat inimii tale. Voi mai lua un mesaj din acest tarot și apoi vreau să clarificăm puțin situația. Temperanța, o conexiune cu un săgetător, de asemenea avem aici Zodia Balanță. Dragilor, pentru numărul 1, ce simt eu să vă transmit e că și cum se ia o decizie care va aduce pacea și liniștea, poate să fie, bineînțeles, și o lună noiembrie care vă ajută enorm de mult. Este o lună noiembrie care vă poate aduce vindecarea, da? Dacă e vorba de o problemă de sănătate, sau tot luna noiembrie poate să aducă pentru tine împăcare cu acest om sau pur și simplu un moment în care te liniștești, zici gata, m-am liniștit, știu ce-mi doresc, știu ce merit. Mai vreau un mesaj, numărul 1. Mai avem puterea și 3-ul de spade, o legătură cu Zodia Leu. Este clar aici că o luptă undeva a avut loc sau o luptă undeva urmează să aibă loc în noiembrie în viața ta, dar ce este important este faptul că e ca și cum reușești prin această luptă, prin această discuție, să-ți aduci liniștea și pacea din punct de vedere profesional. Unii e ca și cum în luna noiembrie aveți o misiune specială, fie din punct de vedere profesional, fie în general în viața voastră. Deci este o misiune specială, asta e clar, deci asta se vede. Mai vreau un mesaj. Judecata, foarte frumos, deci te poți revedea cu oameni foarte importanți din viața ta în luna noiembrie, e ca și cum reînvii la viață după o perioadă ușor complicată. Uite, văd foarte multă relaxare, foarte multă liniște.
Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1, cei care ați ales soarele. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă iubesc, vă îmbrățișez și nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, puteți să recomandați și videoclipul unei persoane, puteți să-l dați și altora să se uite, că mai ales dacă ați ales doar un număr, că poate celelalte numere sunt pentru alții. Și hai să vedem, așadar, ce urmează. Deci numărul 1 cu soarele, eu zic că vi se clarifică foarte multe aspecte în luna noiembrie, în viața voastră. Ați avut și mesaje bonus. Mergem mai departe cu numărul 2, cei care ați ales copacul. Pentru voi se pare că luna noiembrie vine cu niște decizii extraordinar de importante în sfera familiei și în sfera casei, în sfera rădăcinilor voastre. De asemenea, în luna noiembrie simt eu că tu începi să fii mult mai stabil pe tot ceea ce ține de cariera ta, pe tot ceea ce ține de dragoste, pe tot ceea ce ține de sănătatea ta, e ca și cum lucrurile devin mult mai solide, lucrurile devin mult mai apropiate de adevărata ta natură. Poate, bineînțeles, să fie și o lună noiembrie în care simți că trăiești intens, însă simt aici faptul că ești foarte echilibrat sau echilibrată în această lună. Hai să vedem așadar primul mesaj de la oracolul șamanic pentru numărul 2, cei care ați ales copacul. Ia să vedem noi. Bun, și avem așa un înger căzut, da? O persoană care, nu știu, parcă zice că nu mai crede în planul spiritual, cineva care zice, domnule, da, parcă nu mai am nicio speranță. Este o lună noiembrie în care să știți că minunile se pot întâmpla în viața voastră, numărul 2, da? Mai ales, repet, cu această carte pe care ați ales-o, are o putere foarte mare. Călărețul, deci aici, uite, se anunță o schimbare în viața ta, da? Se anunță o schimbare. Unii poate faceți un drum undeva sau primiți niște vești importante în luna noiembrie, vești care zic eu că țin de o situație ușor complicată. Plenitudine avem aici. Da? Alegeri și consecințele sale, dar eu simt că este vorba și de foarte multă abundență pentru numărul 2 în luna noiembrie. Este clar aici că o revelație vei avea, este clar aici că ceva trebuie să se întâmple, pentru că, repet, e ca și cum cineva decade sau cineva a decăzut. Ce mi se pare interesant este că aveți și voi foarte multă inspirație, da? Și avem Matrixul divin. Deci, unii poate e nevoie să ieșiți din Matrix, poate e nevoie să ieșiți din anumite viziuni pe care le aveți, dar poate ar trebui să vreți să vedeți mai mult. O să iau și o carte din acest pachet, pentru că la numărul 1 a ieșit fără să-mi propun și atunci mi se pare normal să o iau și pentru voi. Minim o carte, numărul 1. Interesant, deci a ieșit același mesaj și la numărul 1 a ieșit tot cartea banilor, cufărul cu bani, realizare, împlinire, încredere în tine, tranzacție financiară reușită sau putem să discutăm aici, uite, despre o protecție foarte mare pe care o ai, că și cum se finalizează o perioadă de pierdere pentru tine, se finalizează o perioadă în care pur și simplu simți că că ai tot ceea ce îți dorești. Sau e ca și cum primești o răsplată mai mare. Hai să vedem numărul 2. Bun, și avem așa. O viață din trecut sau o altă viață. Ne reunim cu persoanele iubite din nou și din nou în vieți diferite. Deci, pentru unii simt eu aici că aveți o conexiune foarte puternică în această lună noiembrie cu o persoană cu care ați mai colaborat voi și prin alte vieți. Posibil să fie vorba despre o relație ușor complicată, nu înseamnă că e negativă, însă ce mi se pare interesant e faptul că de data aceasta simt eu că lucrurile sunt diferite. Ți se spune să-ți protejezi relația. Poate e un moment aici în care vă dați seama cam ce este important cu adevărat pentru voi și ce nu. Și avem împăcare, da? A te împăca, învăța să te împaci cu tine. Foarte interesant. Mai vreau un mesaj.
Deci pentru numărul 2 este o lună foarte puternică din punct de vedere karmic. Ceva se întoarce în viața voastră. Fie ceva din altă viață, fie ceva ce ați promis, ceva ce ați făcut în viața asta și acum fie câștigați premiul cel mare, fie pentru unii poate să fie și cu un fel de pierdere. Și apoi avem ne aliniem, nu există separare. Noi realizăm că suntem unul cu divinitatea. Poate în luna noiembrie, numărul 2, vi se cere foarte intens aici să iertați, vi se cere să vă aliniați cu planurile divine. Și avem 11 și 11 pentru numărul 2. Deci un număr important care simbolizează, atenție, flăcările gemene, simbolizează armonia și echilibrul dintre suflete. Foarte. Aici e o legătură foarte puternică pe care voi o aveți, numărul 2, dintr-un anumit punct de vedere. Curaj către necunoscut. Deci numărul 2 va avea foarte mult curaj în luna noiembrie în legătură cu o situație necunoscută. Poate e vorba de o avansare, pentru că simți că e ceva care te înalță, doar că e ca și cum nu cunoști teritoriul respectiv. Posibil chiar să fie ceva cu totul și cu totul nou decât mediul în care tu ești obișnuit să trăiești. Da? Și avem pe cineva care e agitat aici. Da? Poate e ceva care ți se pare ție prea mult. Da, mai văd și o persoană ușor maniacă, da? Ușor agitată. Hai să vedem ce spune și tarotul. Numărul 2. Mesaje și avem așa, roata destinului sau roata norocului și arcana majoră diavolul. Interesant. O conexiune cu zodia Capricorn, mai avem și zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Este clar că în luna noiembrie pur și simplu se întoarce roata, pur și simplu se închide o perioadă de depresie, o perioadă de obsesie, o perioadă de control, poate chiar o perioadă în care această relație toxică, această karmă foarte puternică te-a urmărit. Ce mai simt eu este că e o lună în care unii vă puteți îndrăgosti, alții pur și simplu puteți să aveți, atenție, un noroc foarte mare pe partea aceasta materială, da? Un noroc foarte mare pe partea materială, doar că e posibil să fie și o mică mare pierdere din punct de vedere personal. Ce mi se mai pare interesant e faptul că aici, uite, aveți un 7 de spade, cavalerul de monede. Poate avea legătură și cu o luptă pe care reușiți să o duceți la bun sfârșit și o luptă pe care cu siguranță reușiți să o câștigați. Prin faptul că dați dovadă de răbdare, prin faptul că dați dovadă de înțelegere și prin faptul că reușiți aici să dați dovadă de diplomație. Cumva aceste resurse sunt foarte importante pentru voi. Asul de spade, deci este despre o nouă regulă, o nouă lege, un nou mod de a acționa, o persoană nouă care apare în viața ta. Asul de spade, bineînțeles, poate să reprezinte aici și un nou început, o nouă persoană, repet, care apare. Dar este și o veste de pace. Eu ce văd eu? E un rege de bâte aici care este ușor stresat în legătură cu un blocaj financiar, în legătură cu o pedeapsă pe care probabil o merită. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Din nou a ieșit acest cavaler de monede, deci se repetă mesajul, dragilor. Aici e posibil să primiți un pachet, un colet importat în luna noiembrie care să vă schimbe viața, dar tot acest cavaler de monede poate să vorbească și un drum pe care îl faceți în interes financiar și care vă ajută să rezolvați ceva într-un mod absolut fantastic. Apoi avem temperanța. Poate să fie un echilibru pe care îl găsești din punct de vedere financiar în luna noiembrie și de asemenea tot pentru tine această lună poate să vină și cu vindecare, dar și cu împăcare. Pentru cei mai mulți dintre voi nu simt eu aici că e vorba de o împăcare la nivel de dragoste, cât mai degrabă e vorba de o prietenie sau de o colaborare. Și avem și un as de bâte și un cavaler de spade. Cineva se poate îndrăgosti aici fulger în luna noiembrie. Ai vrea un mesaj?
Hai că nu vă lasă universul ăsta și fără dragoste pe voi. Avem faetonul și îndrăgostiții. O poveste de iubire care poate să apară undeva la drum sau cineva care e determinat să lupte cu toate forțele pentru dragostea sa. Pentru unii văd o legătură cu zodia Rac, dar și cu zodia Gemeni. Da? Și uite, câtă relaxare văd eu aici pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă iubesc, vă îmbrățișez. Dacă vreți, puteți să ascultați și de la celelalte numere. Dacă vreți, puteți să oferiți și acest videoclip altor prieteni sau cunoștințe, oameni foarte dragi, puteți să distribuiți acest videoclip, chiar m-ar ajuta foarte mult. Pentru că mai sunt cu siguranță persoane care au nevoie de o ghidare din aceste citiri. Eu așa simt. Hai să vedem mai departe. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, lăsați un comentariu, m-ar ajuta foarte mult și de asemenea puteți să recomandați canalul unei persoane dragi, e suficient, e gratuit și mă ajutați foarte mult și vă ajutați și pe voi. Mergem la numărul 3, cei care au ales inelul. Dragilor, pentru voi ideea de parteneriat, ideea de relație, toate acestea sunt extraordinar de importante, mai ales acum în luna noiembrie. Posibil ca niște decizii foarte mari să se ia în această lună noiembrie pe sfera relațională, dar pentru alții pot fi decizii foarte mari care se iau în general pe ideea de iubire. Hai să vedem numărul 3. Hai să vedem cei care ați ales inelul, cei care ați ales cartea inelul, să vedem ce trebuie să știți. Ok, au ieșit primele mesaje din oracolul șamanic, o coroană a jocurilor, cineva care folosește puterea într-un mod corect, într-un mod benefic. Posibil ca în luna noiembrie tu să ai parte de o realizare foarte mare sau în luna noiembrie să ai parte de un șef sau de o persoană suspusă care este corectă, care este dreaptă, cineva care este dispus sau dispusă să te ajute, să-ți fie alături. De asemenea, văd că vei lua decizii foarte înțelepte în luna noiembrie și cu siguranță îți vei purta acea coroană, acea responsabilitate care este și grea, da, și apasă pe cap, dar și strălucește, se vede și frumos. Și cumva vei purta această coroană într-un mod extraordinar de benefic pentru tine. Tot luna noiembrie poate să vină și cu o realizare mare. Unii e posibil să cunoașteți o persoană suspusă, dar este o persoană corectă, o persoană demnă. Mai vede aici că e ceva ce e dincolo de planul tău personal. Pentru unii, luna noiembrie, pentru numărul 3, poate să vină cu niște alianțe, cu niște colaborări mult mai mari față de cum ți-ai fi imaginat tu. E ceva mult mai puternic de atât. La baza pachetului avem cineva care se întreabă, da? Cineva care se întreabă dacă ceva e real, nu e real. Posibil ca luna noiembrie să vină pentru tine cu niște experiențe absolut fantastice. Hai să vedem și un mesaj din acest pachet pentru numărul 3. Casă. Da? Deci pentru tine luna noiembrie vine cu foarte multă stabilitate, atât din punct de vedere profesional cât și personal. Poate partenerul îți vine mai des în vizită, poate vă stabilizați relația de cuplu. Pentru alții poate să fie, bineînțeles, și o lună noiembrie în care puteți să aveți discuții serioase în legătură cu ideea de mutare împreună. Iar pentru alții simt eu aici că e vorba de o veste importantă pe care o așteptați de la o instituție de stat. Da? Uite, e un bărbat care e un inamic și se uită așa ciudat spre casa ta. Nu, hai să vedem acest oracol, ce spune, numărul 3, cei care ați ales inelul. Bun, și avem spirit, foarte frumos. Spiritul tău este despre a sublima lucrurile. Este despre a vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă, mult mai înaltă. Este despre a-ți da voie să crești, este despre a-ți da voie să
vezi o altă imagine asupra lucrurilor, este despre a-ți da voie să vezi adevărul și despre a vedea lucrurile de sus. Următorul mesaj este test. Puterile și slăbiciunile tale sunt testate în luna noiembrie, însă cu siguranță vei reuși să le depășești, cu siguranță vei reuși să ai acel sprijin de care tu ai nevoie. Și la bază, interesant, avem încredere. E nevoie să crezi în această relație, e nevoie să crezi în general în oameni. E nevoie să îți asculți, așa cum spunea oracolul, spiritul tău. Pentru că el te poate conduce pe căi nebănuite în luna noiembrie. Și de asemenea ți se spune să observi toate lucrurile, poate aparent banale, care contează în relația ta. Hai să vedem ce spune acest oracol. Numărul 2. Numărul 3. Nu știu de ce am cu numărul 2. Poate ar trebui să ascultați și de la numărul 2. Cu siguranță aveți acolo niște mesaje importante, mai ales din acest oracol. Avem o sticlă aici care e foarte plină, cineva care s-a săturat să-i se frângă inima, e o persoană mai maniacă, mai agitată așa din fire, cineva care vede dublu, cineva care e cu ochii în patru, uite, e o persoană geloasă, dar ce văd eu aici e că în toată agitația asta, în toată situația aceasta complicată, o dorință devine realitate. Un adevăr se află, o minune se întâmplă. Dragilor, frică de abundență? Cuiva este teamă de abundență. Și uite, văd o persoană anxioasă. Și lucrul ăsta se poate reflecta în ceea ce tu creezi, în ceea ce tu faci. Deci este clar că în luna noiembrie tu vei reuși să-ți găsești un anumit echilibru sau ți se recomandă că, de exemplu, dacă ești stresat și nu știi ce să faci și n-ai energie și nu știi încotro să te duci și nu știi cum să te organizezi, ți se recomandă să creezi, da? Ți se recomandă să creezi tocmai pentru a te detașa de acea energie. Uite, văd pe cineva care e stresat, da? Care e supărat și care, e ca și cum te supără cineva, te apuci, lucrezi la un proiect și proiectul ăla devine extraordinar de cunoscut. Hai să vedem așadar și mesaje din partea tarotului pentru tine, luna noiembrie, numărul 3. Avem un 6 de bâte, deci o victorie pentru numărul 3 în luna noiembrie. Este o victorie care are legătură cu partea profesională, dar de asemenea putem să discutăm și despre o victorie care are legătură și cu viața ta privată. Dar aici mai avem un 6 de monede, deci dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, să știi că acesta vine și este pozitiv în luna noiembrie pentru tine. Ce mai văd aici, tot pentru noiembrie, poate să fie și o lună în care ca și cum mergi undeva la un târg sau mergi undeva și ajuți pe cineva cu un cadou, cu niște bani, poate e vorba de o cauză foarte dragă sufletului tău pe care o ajuți. Doiul de spade, 10 de cupe. Este adevărat că pentru unii în plan personal cineva nu se ridică la așteptările voastre, ca și cum cineva promite un anumit lucru și nu se ține de cuvânt. Hai să vedem. Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Bineînțeles că în luna noiembrie, cu siguranță viața ta se clarifică, posibil ca o femeie cu părul mai deschis la culoare, ochii mai deschiși la culoare și părul de asemenea, și părul și tenul mai deschis la culoare. Această femeie poate avea un rol foarte important în viața ta. Este o femeie foarte organizată, o femeie suspusă. Dar e o lună noiembrie în care simt eu să vă transmit că toate acele lucruri pe care voi le-ați dus în spate de-a lungul timpului se sfârșesc în această lună noiembrie. Da? Pentru unii poate să fie și o ultimă luptă pe care o aveți cu un inamic,
dar și în cadrul unei lupte, e ca și cum aveți parte de o realizare, aveți parte de un nou început, vă vine o idee absolut genială care vă transformă viața. Hai să vedem, bineînțeles, și acest tarot, ce mesaje are, numărul 3. Wow, avem luna, o legătură cu zodia Pești, dar și multă teamă, simt eu. Este un teren cu totul necunoscut pentru numărul 3 în luna noiembrie, fie ceva legat de profesie, fie pentru unii poate să fie ceva legat de partea de dragoste, e ca și cum e o teamă aici care apare, o teamă de necunoscut, însă toate lucrurile astea, bineînțeles, se pot rezolva doar dacă persoana aceasta este deschisă și ascultă foarte mult intuiția, foarte mult spiritul. Avem pajul de bâte. Deci e ca și cum cineva este entuziasmat aici, cineva e dornic de aventură, cineva e dornic să cunoască o profunzime mai mare într-o relație sau la locul de muncă. Doar că ce mai văd eu este că pentru unii e posibil în luna noiembrie să cunoașteți o persoană foarte ciudată, foarte diferită. Și avem așa, un 5 de cupe și 10 de monede. Posibil aici să fie vorba despre niște regrete pe care cineva le are în legătură cu ceva ce a făcut. Văd aici o problemă legată de un adolescent sau de o persoană mai tânără. Asta mai văd pentru unii dintre voi. Însă este o lună noiembrie în care un anumit drum pe care tu îl faci îți poate schimba viața radical. Dragilor, acestea au fost previziunile și pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă iubesc, vă îmbrățișez. Nu uitați să apăsați butonul de like, să dați videoclipul mai departe și de asemenea vă invit să și comentați. Vă îmbrățișez, vă mulțumesc pentru prezență și ce să vă zic, vă doresc o lună noiembrie magică și dacă vreți puteți să ascultați și de la celelalte numere. Vă îmbrățișez și vă doresc o lună noiembrie de poveste.